Doamne, Dumnezeul meu, Cel ce veghezi din lumină către cele pământești, te rog, ascultă-mi rugăciunea și strigătul sufletului. Ajută-mă, te rog, prea bunule, și curăță-mi calea vieții de obstacole văzute și nevăzute, create de mine sau de alții, cu voie sau fără voie. Și lasă-mi, Doamne, în calea vieții doar ce este parte din planul Tău divin, suprem. Curăță și elimină din trupul, mintea și sufletul meu tot ce este împotriva luminii și tot ce m-a împiedicat să devin un om sănătos și prosper din toate punctele de vedere. Spulberă și risipește, Doamne, din viața mea și a celor dragi mie, tot și toate ce nu aparțin celei mai înalte lumini și transformă-le în iubire, pace, sănătate, prosperitate și frumusețe. Știu, Doamne, că mi-ai auzit gândurile și îmi cunoști dorințele înainte să le spun, căci de acolo din lumină toate se văd mai bine. Și tocmai de aceea îți mulțumesc că m-ai curățat deja